Celebrul ceas de pe turnul primăriei Chișinău a rămas fără acele indicatoare după ce acum o săptămână s-a oprit și mecanismul. Acum doar două dintre cele trei orologii instalate mai funcționează. Potrivit angajaților din cadrul primăriei, e pentru prima dată în ultimii 40 de ani când apar astfel de defecțiuni. Aici se găsește mecanismul pentru ceasul care s-a defectat. La moment s-a demontat și s-a dat la reparație la ceasurnicar. Tudor Terenti lucrează ca inginer la Primăria Capitalei de mai bine de 23 de ani și a avut mereu grijă de orologii. Săptămâna trecută, unul dintre ele s-a oprit. S-a stopat și gata. Am încercat să mai facem unele testări sus la turn, dar nu s-a primit. Și am fost nevoit să-l demontăm. Cauza e una că ele sunt depășite în termenii de exploatare. De acum au mai mult de 40 de ani. În prezent, mecanismul ceasului se află la Ivan Kozlov, cel care a realizat orologiul. Terenti dă asigurări că ceasul va fi din nou funcțional în scurt timp. Mulți dintre trecători nici nu au băgat de seamă că orologiul nu mai funcționează. Нет, не замечала. Никогда. Мимо прохожу. Что вы думаете, что произошло с ними? Испортились, так как у меня телефон. Давно Чубанов дормит, сейчас убрит. Просто фортирую. Ну, так нельзя, нужно ремонтировать. Но вы смотрите здесь на время, да? Да, да. Часто, когда прохожу мимо, смотрю на часы. Da, da, am observat. Am observat acest lucru. Când ați observat acest lucru? Undeva vreo 10 zile în urmă. Da, da. Ce credeți că s-a întâmplat? Nu știu, s-a oprit primăria pe loc. Așa e primarul, probabil. Cadranul ceasului de pe turnul clădirii primăriei este mult mai vechi decât mecanismul propriu-zis. Cadranul a fost instalat în anul 1885.